Bună ziua, sunt Ioana Matei și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 11 octombrie 2012, aici la UFX Markets. Bursa de valori din Statele Unite a închis ziua de tranzacționare în roșu, determinând S&P să scadă la cel mai mic nivel al lunii, deoarece previziunile Alcoa Incorporated au sporit îngrijorările privind câștigurile companiilor și creșterea economică globală. Dow Jones a scăzut cu 0,95%, Nasdaq cu 0,43% și S&P cu 0,62%. Dow Jones a străpuns nivelul de 13.340 și rămâne pe un teritoriu negativ cât timp se tranzacționează sub acest nivel. Nasdaq rămâne bearish cât timp se află sub nivelul de rezistență de 2750. Dolarul american s-a apreciat față de principalele valute după ce S&P a scăzut ratingul acordat datoriei Spaniei din cauza riscurilor politice și a situației economice. Astăzi, trade balances este estimat la minus 44,1 miliarde, unemployment claims la 368.000 și crude oil inventories la 1,3 milioane. Pe piața mărfurilor, aurul a scăzut cu 0,10%, închizând la $1.763 per uncie. Nivelul cheie de suport este la $1.756. În cazul în care acest nivel este străpuns, metalul prețios ar putea ajunge până la $1.731. Țițeiul s-a depreciat din cauza așteptărilor că rezervele americane vor crește și a îngrijorărilor privind cererea de bunuri, închizând la $91,30 per baril. Tendința țițeiului rămâne bearish, cât timp este tranzacționat sub nivelul de rezistență de $92,50. Euro s-a depreciat față de dolar după ce S&P a retrogradat ratingul acordat datoriei Spaniei, reducând apetitul investitorilor pentru risc. Întâlnirile miniștrilor de finanțe europeni nu au reușit să convingă investitorii că această criză a datoriilor suverane va fi ținută sub control. Perechea euro-dolar rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 1,2950. Ultima valoare a euro, 1,2845. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar de la cel mai scăzut nivel din ultimele 4 săptămâni, după pariurile conform cărora economia Marii Britanii a înregistrat creșteri în ultimul semestru. Perechea liră-dolar este bearish sub nivelul de rezistență de 1,60 și ar putea testa nivelul de suport puternic la 1,5970. Ultima valoare a lirei sterline, 1,6010. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolarul american după ce au existat îngrijorări că încetinirea economică a Chinei va duce la o scădere a cererii de țiței și aur. Tendința perechii rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 0,9780. Ultima valoare a dolarului canadian, 0,9810. Asta este tot pentru astăzi, sunt Ioana Matei și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la UFX Markets.